Livia! Livia! Ai, cine-i frumoasă la mama? Cine? Hai, spune ceva, mami. Hai, spune. Hai, spune la mămica. Da, mama, da, da. Hai, spune la mama. Păiuța. Da, mami, da, mama, da. Și povestește lui mămica. Da? Dar și povestește lui mama. Liviuța. Livia. Livia. Livica. Cine frumoasă la mămica? Uite căța lui mama. Uite tica lui mama, uite tica. Da, mami? Da? Livia. Livia. Uite tica lui mama. Fata, mami. Da, mama, da. Da, mami. Da, mamica. Da, e drept, mama. Da, mama, da. Hai, povestește o poveste. Da, mama, da, mama. Drept, mami. Hai, povestește. Povestește o poveste lui mama. Da? Hai, spune lui mămica. Hai, spune. Hai, povestește la mama. Hai, dă mânuța lui mama. Hai, dă mânuța mami. Hai, dă mânuța la mămica. Da, mama, da. Dă mânuța lui mama. O ducuța, da, mami, da. Da, mama, da. Livia. Frățiorul a ieșit afară, că plouă afară. Da. S-a dus afară, mami. A luat umbrela și a plecat afară. Se bucură de ploaie. Da? Da, mama. La anul și noi să-l ajungem din urmă. Da? Da, mama. Uite căța lui mama. Uite tica lui mama. Da, mămică, da. Da, mama. Livia. Și mama. Hai, povestește lui mama. Hai, spune lui mămica. Și mama. Uite tica lui mămica, da? Da, mama, da. Cine-i frumoasă la mama?